Bună seara, dragii mei telespectatori! Iată-ne din nou la Om Bun. În emisiunea din seara aceasta doresc să ating două subiecte importante. Pe unul l-am numit așa, despre bani și bănci, pentru că mulți dintre noi suntem prinși în capcana asta, în tumultul ăsta, în vârtejul ăsta al banilor și al băncilor și al creditelor și nu vreau să vorbesc foarte sofisticat și foarte alambicat, dar de multe ori am să vorbesc și despre părerile personale și tot ceea ce am făcut eu și am greșit sau cum ne putem corecta. Este mai bine să înveți din greșeala altuia decât să o pățești pe pielea ta. Al doilea subiect pe care vreau să-l ating este despre părinți plecați și copii lăsați. Pentru că am văzut foarte mulți copii lăsați singuri. În școală văd în fiecare zi copii lăsați singuri. Da. Două subiecte care ne dor. Da, pe scurt, așa un pic despre bani și bănci. În primul rând, nu cred că este român care să nu fi făcut credit la vreo bancă. Un sfat. Uitați-vă înainte pe tot contractul și citiți-l aproape cu pixul în mână, ca și cum v-ați face notiții. Fiți atenți foarte mult la asterixurile alea care sunt acolo și totul ce este scris mic, pentru că acolo se află multe chichițe ale contului, ale cardului, ale creditului, ale modalității de rambursare, ale condițiilor băncii. E frumos așa, zici că iei 200 de milioane, bani vechi să spunem, 20 de mii bani noi, îi dai în 5 ani, rata e ușoară, minunat, îl iei în francele de ție, că atunci era avantajos. Vedeți, să știți că așa cum s-a vehiculat și pe la televiziunile naționale, că băncile sunt un fel de cămătar legal, să știți că e cam adevărat. Adică trebuie să fii foarte, foarte bine judecat și în primul rând cenzura să fie pe tine și nu pe bancă, dacă mai ai posibilitatea de a rambursa creditul sau nu. În ce sens? Gândește-te că pe perioada de rambursare a creditului, 10 ani, 30 de ani, 5 ani, nu te gândi doar că venitul îți vor crește. Gândește că la un moment dat poate vei avea o concediere, o perioadă medicală, ceva se poate întâmpla. Este bine să faci o asigurare la creditul respectiv, chiar dacă plătești 2 lei în plus. Să te uiți bine pe ce perioadă te acoperă asigurarea respectivă, dacă ești șomer, de exemplu. Da, uite, în lumea aceasta, locurile de muncă nu mai sunt foarte stabile și nu poți să garantezi că dacă lucrezi azi la un loc de muncă, mâine sigur mai poți lucra acolo sau la anul sau peste 2 ani. Foarte mulți au rămas cu datorii pentru că au contractat un credit pe o perioadă de N ani, 10, 15, 5 ani, iar după un an sau doi s-au trezit șomeri sau cu veniturile tăiate. Țineți minte de guvernul Băsescu-Boc, când a tăiat 25%, dar de fapt tăind și sporul și altele, au tăiat din salariile românilor mai mult de 40%. Păi vă dați seama dacă săracul român avea un grad de îndatorare de 60%, el n-a mai putut să aibă
cheltuielile necesare întreținerii de zi cu zi, apoi să mai plătească și datoriile. Apoi, trebuie să ne uităm foarte atent la contract, cât sunt penalizările în cazul în care nu poți plăti, pe perioada în care nu poți plăti. Cu cât te exonerează banca de, dacă ești asigurat cumva pe o perioadă de câte luni, 6 luni, un an, pe ce perioadă de timp îți dă posibilitatea, dacă ți-ai pierdut locul de muncă, să te redresezi financiar. Și apoi, cu cât îți crește rata, cu cât îți crește dobânda penalizatoare, cât e rata totală după aceea. Deci toate acestea trebuie să le iei în calcul. Nu doar, oh, ce minunat, am luat atâtea sute de milioane, da, am 10 milioane salariu, plătesc 2 milioane rată. Bun, dacă la un moment dat se întâmplă și nu mai poți plăti 6 luni, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Hai să ne uităm, mă iertați, hai să ne uităm și la modul de împrumut. În ce monedă se poate împrumuta? Țineți minte cu francii elvețieni? Era 1,8 lei sau ceva în genul ăsta, un franc elvețian prin 2008. Toți s-au împrumutat în francii elvețieni. Bine, bine că, cum să spun, băncile nici nu ofereau altfel. Condiția cea mai avantajoasă atunci era francul elvețian. Pentru lei era greu să te împrumuți. Dar să nu uitați un lucru și să o țineți ca o definiție la matematică sau ca o teoremă. Să-l țineți minte ca pe Tatăl nostru. O lege a banilor. Nu te împrumuta la bancă decât în moneda în care ești plătit. Dacă salariul tău îl iei în lei, fă împrumut în lei. Dacă ești plătit în euro, fă împrumut în euro. Dar nu fă împrumut în euro sau în franci elvețieni sau în dolari dacă tu ești plătit în lei. Pentru că banca își rezervă dreptul de a face raport la cursul de schimb. Și ea își face raportul ei totdeauna ca să câștige, nu să câștigi tu. Uitați-vă, francul elvețian a ajuns la aproape cât e euro, 4,5 sau 4,4, ceva în genul ăsta auzisem în ultimul timp. Păi de la 1,8 cât a crescut? Și atunci când au luat oamenii creditul mic, cât trebuie să plătească? Ratele s-au dublat, aproape că s-au triplat. Dacă la un moment dat omul a mai și rămas dator, i s-au pus dobânzile la suma scadentă, penalizatoare, aproape că s-au mărit de 4 ori. Păi uite, dacă ai 10.000 de lei salariu lunar și să spunem că rămâne constant, da, 10 milioane pe lună salariu în lei vechi, adică 1.000 de lei, și tu rata o ai 200 de lei. Păi dacă ți s-a aplicat metoda asta despre care am vorbit acum, s-a triplat moneda în care te-ai împrumutat și ți-a mai venit și o dobândă penalizatoare, de aproape s-a făcut de 4 ori rata de plătit, tu trebuie să dai înapoi 7-800 de lei. De unde să dai din 1.000 de lei? Cât îți mai rămâne de mâncare, de întreținere, de copii la școală și altele? Vă dați seama că totul se năruiește. Și dacă vrei să te mai împrumuți în altă parte, să termin cu ăsta, ai un grad de îndatorare foarte mare și nu mai poți. Întotdeauna, când suntem plătiți într-o anumită monedă și avem un anumit venit, îl verificăm dacă este constant. Ne uităm să vedem, se poate mări, nu se poate mări, iar în momentul în care avem anumite cheltuieli, să vedem cât este gradul nostru de îndatorare pe cheltuieli și dacă depășește o treime din venituri, păi cam nu prea mai avem unde să ne împrumutăm ca să facem ceva investiții. A te împrumuta de la o bancă înseamnă ați mări gradul de îndatorare. Mărind gradul de îndatorare, s-ar putea să treci de 50% din venit.
judecă de două ori. Dragul meu, dacă poți să mai faci acest împrumut sau nu. Și eventual, uitați-vă la posibilitatea de rambursare. Eu optez pentru posibilitatea de rambursare scăzătoare. Adică este rata fixă, dobânda, da? Și face prima rată este mai mare. După aia, rata fixă de rambursare rămâne constantă și dobânda scade ușor, ușor. Și ajunge la un moment dat ultima rată plus dobânda pe ultima lună, după o anumită perioadă de rambursare. Este mult mai mică. Multe bănci au vândut stilul acesta de împrumut, cu o rată constantă, dar cât îți lua în prima lună era foarte puțin din total, dobânda era cea mai mare. Era cu rată, era, împrumutul era o rată constantă, dar de fapt era, rata era crescătoare, dobânda era scăzătoare, toate împreună rămâneau constant. Care era ineficiența pentru noi care ne împrumutăm, ineficiență a acestui tip de rambursare? În sensul că dacă ai acest credit pe, să spunem, pe 5 ani de zile, după 2 ani de zile tu n-ai plătit foarte mult din împrumut, dar ai dat bani, dar tu ți-ai plătit dobânda. Uitați-vă la el să vedeți dacă după 2 ani de zile este plătit măcar 10% din împrumut, dar nu este plătit. Și atunci, în caz că se ivește un necaz, de te oprește din plată după 2 ani, să spunem, vei vedea că tu mai ai de rambursat foarte mult, ca și cum n-ai achitat creditul deloc. Dar tu ai plătit, te-ai spetit până atunci și ai plătit. Și dacă ți se pun dobânzi penalizatoare, ți se pune la aproape tot creditul, că tu n-ai plătit mult din el. Dacă alegi modalitatea de plată cu rate scăzătoare, păi tu în fiecare lună plătești. Iar după, dacă trebuie să plătești 5 ani de zile, apoi după 2 ani jumătate, tu ți-ai plătit jumătate de sumă deja împrumutată. În cazul că ai devenit, ai o imposibilitate de plată, trebuie să te ajute soția, trebuie să faci ceva să-ți poți plăti ratele, penalizările respective pentru o neplată de o perioadă, de o lună, două, păi penalizările respective sunt mult mai mici, pentru că tu mai ai de plătit jumate din credit și nu aproape tot creditul. Este foarte important ceea ce vă spun, ca să vă uitați cum sunt ratele, scăzătoare, în ce monedă trebuie să plătesc înapoi, tot în lei. Dacă eu sunt plătit în lei, plătesc în lei. Dacă nu sunt plătit în lei, nu mă duc la un împrumut în valută. Giranți eventual, da? Posibilitatea de confruntare cu biroul de credit e perfect, e bun, pentru că în momentul în care tu ai niște restricții și uitați-vă la un moment dat cât plătiți de fapt. Uitați-vă la costurile totale, că rata s-ar putea să fie, că dobânda s-ar putea să fie foarte bună, dar costurile adiacente. Și chiar, uite, mă uit și la faptul cum depui. Eu am avut cu două bănci, nu le spun numele, dar am avut un gust amar. Am depus odată o sumă. 500 de lei sau ceva în genul ăsta. După vreo 2 ani de zile, mi-a murit fratele meu și m-am dus să retrag banii. Am mai trebuit să dau bani ca să-mi scot 490 ceva de lei. Mi-au dat dobândă, dar costurile de actualizarea contului, de ținut contul deschis, nu știu, un fel, tot felul de costuri din astea ale contului, mi-au luat din bani. Nu mi-au dat dobândă. Dobândă ei mi-au dat, dar erau costurile de ținut contul respectiv deschis mai mari decât dobânda pe care mi-a dat banca respectivă. Păi mă mai duc eu la banca aia să mai depun eu bani, dacă eu trebuie să-i dau bani ca să-mi țină banii mei la ea, deci ea se folosește de banii mei și dobândă când se iau pentru banii mei pe care banca se folosește pentru că eu depun la ea, nimic. Am depus la altă bancă. Nu mult, atât am putut, 300 de lei.
După vreo 4 ani de zile mai dă 7 lei înapoi. Că erau costurile alte, că erau costurile alte, că erau costurile alte, că erau costurile alte și când mi-au ridicat, erau vreo 360 de lei de plătit pe an. Cost de întreținere a contului, a cardului, a câte erau acolo. Dar dobânda, domnule, păi da, dar dobânda era mai mică decât cheltuielile. Păi și atunci, cum pot să strâng eu bani la tine? Nici banca aia nu mă mai vede, nu mă va vedea prea curând clientul ei. Aveți grijă când depuneți, uitați-vă la toate cheltuielile, la toate costurile. Ce să-i faci? Am citit într-o carte la un moment dat că cineva și-a strâns banii la chimir, dar erau bani vechi, din aur, cum erau înainte. Lua fiecare crăițar din aramă și îl punea bănuț după bănuț și îl strângea un ban de argint. Fiecare ban de argint cu ban de argint îl strângea până ce făcea un ban de aur. Și la sfârșit își cosea, când strângea un ban de aur, și îl cosea pe dosul chimirului. Și când a umplut chimirul cu bani de aur, s-a dus și a cumpărat moară, moșie, perechi de boi și altele. Așa a reușit să-și construiască acel om pic cu pic averea. Poate așa ar trebui să facem și noi, să ne punem deoparte, dar nu să dăm la altul și să ținem pe altul, că nu suntem atât de bogați încât să întreținem băncile bogate. Noi, săraci, întreținem băncile bogate. Deci să avem grijă la credite și să avem grijă la dobânzile și costurile care trebuie să le plătim noi pentru banii ținuți la bancă. Dacă acele costuri sunt mai mari decât dobânzile pe care ni le oferă banca, facem pa, nu putem ține bani acolo. Pentru că noi plătim bani să ni-i țină. Ori banca se folosește de bani atâta timp cât banii sunt depuși la ea. Al doilea punct care am vrut să îl prezint astăzi este despre părinții plecați și copiii lăsați. Pentru că văd foarte mulți părinți plecați și foarte mulți copii fără nici măcar un părinte acasă. Sunt copii de liceu. Și unul din părinți este plecat Germania, altul Italia, unul Belgia, altul Spania, unul Anglia, altul Italia. Domnilor, și cu cine rămâne copilul acasă, de fapt? E mare. Las că trimitem noi bani. Dar vorbesc săptămânal cu fata sau cu băiatul. Domnule părinte, degeaba vorbești săptămânal cu copilul, chiar dacă are 16 ani, chiar dacă are 17 ani, ba chiar dacă are 18 ani și se află în clasa 11 sau 12 ani, tot copil este. 1. 2. Nici măcar un părinte acasă? L-am lăsat cu bunica. Și aia bolnavă, săraca și pe pat. Sau cu bunicul, sau cu unchiul, sau cu mătușa. Păi ce autoritate are respectiva persoană față de copilul tău? Păi nu prea are. Și atunci, ce facem? Mă duc să câștig bani. Păi tu cu câți bani îți vinzi copiii? Pentru că dacă nu ești acasă lângă ei când este nevoie de tine și el are nevoie de sprijinul tău ca părinte, de sfatul tău, chiar dacă te iei și te cerți cu el, pentru că el este adolescent și vede altfel lumea, iar tu ești adult și vezi altfel lumea prin experiența ta. Până când va deveni și el adult, să aibă experiența proprie, normal că există divergențe între părinți și copii. Dar în relația asta dintre părinți și copii, cine este adultul? Părintele. Părintele este adultul, este maturul din relația asta. Păi părintele are o anumită decizie. Decizia, mă duc după bani și îmi lăs copiii, e cam dură. Și n-ar trebui luată niciodată. Dacă este un părinte plecat, al doilea ar trebui să rămână cu copiii. Pentru că sunt multe necazuri. Multe se întâmplă în lipsa părinților, în lipsa unei tutele părintești, în lipsa unei autorități părintești.
Am văzut mulți copii, ba au căzut, ba nu mănâncă. Dacă tu, mamă, nu ești cu el zi de zi să-i vezi ce a mâncat, în ce grup a intrat, cum și-a făcut temele, când a venit acasă, când a plecat de acasă, cum s-a îmbrăcat când a plecat de acasă, cum s-a îmbrăcat, cum este îmbrăcat când a venit acasă, ce bani ai lăsat de la el, ce bani nu i-ai lăsat la el, de unde are anumite lucruri, de unde nu le are și toate acestea. Dacă ești plecat la mii de kilometri sau ești plecat, părinte, că unul din părinți este cu tutela, să spunem, dacă nu amândoi, sunt cazuri de divorț, într-adevăr, când doar unul din părinți rămâne cu tutela asupra copiilor și celălalt pleacă și nu mai are decât un program de vizită sau ceva în genul ăsta. Și nu sunt cazuri rare, nu discut despre cazuri ca fiind extreme, pentru că aceste cazuri sunt foarte multe. Și dacă mă uit, cred că în toate școlile din Pașcani sau în liceele din Pașcani, dacă iau toți copiii să-i văd, dacă au familiile întregi cu amândoi părinți acasă, cred că sunt, acele familii sunt minoritare. De aceea spun, unul din părinți este plecat, măcar celălalt să rămână. Copiii nu sunt maturi. Nu sunt maturi. Nici o avere de pe lumea asta nu poate înlocui familia. Să aveți grijă, dragi părinți. Pentru că niciun ban câștigat în afară nu face mai mult decât copilul nostru sau copiii noștri. Niciun ban. Să încercăm să luăm o mică pauză de publicitate. Vom discuta imediat după. Publicitate, te rog. Zâmbetul copilului tău este prețios, iar fericirea lui este mai presus de orice. Vino la magazinul Ioana în spatele poștei din Deal pentru fericirea celui mic. Jucării, articole de îmbrăcăminte și încălțăminte pentru toate categoriile de vârstă. În plus, la etaj vă așteptăm cu o gamă variată de cărucioare, premergătoare, pătuțuri, triciclete, jucării de pluș și articole party. Am păstrat aceleași prețuri mici la scutecele Pampers și Happy, iar pentru botezul bebelușului tău găsești hăinuțe la prețuri pentru toate buzunarele. Ioana, supermarketul copiilor vă așteaptă cu oferta săptămânii. Pătuți din lemn cu somieră rezistentă și 3 nivele de înălțime la numai 199 de lei. Ioana, mereu cu gândul la copilul tău. Hagi Gold. Cele mai mari prețuri, cel mai mic comision. Cumpărăm orice fel de aur și argint. Amanetăm bijuterii. Amanetăm autoturisme. Amanetăm ceasuri. Cele mai bune cotații de schimb valutar. MoneyGram, transfer de bani în jurul lumii, la tarife avantajoase. Ne găsiți pe Splanada din Pașcani, la parterul blocului D8 și în zona de al lângă magazinul Profi. Relații la telefon 0232 720855. Hagi Gold. Pentru noi, conceptul de personalizare semnifică un crez, un scop, ceea ce facem în fiecare zi. Intenționăm să extindem acest concept la absolut tot ceea ce ne înconjoară, pentru că noi credem în produsele și spațiile care ne reprezintă. Tocmai de aceea, atunci când ai nevoie de tâmplărie PVC, apelezi la noi. Un partener pentru viitor. Dacă vă aflați la școală și se declanșează un cutremur, păstrați-vă calmul. Protejați-vă sub pupitre, îndepărtați-vă de ferestre, pereți exteriori sau obiecte care pot vătăma.
Cadrul didactic va deschide ușa clasei și se va proteja lângă un perete interior de rezistență. Evacuarea din clădire se realizează coordonat după terminarea cutremurului și verificarea căilor de evacuare. O campanie a Ministerului Afacerilor Interne. Apa Vital. Grijă de apă, grijă de oraș. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume. Bine am revenit în emisiunea, dragii mei telespectatori. Am reușit să discut astăzi sau să prezint două teme grele pentru noi. Despre bani și bănci și să fim foarte circumspecți când trebuie să ne îndatorăm mai mult decât trebuie. Știu că năzuințele noastre sunt multe, nevoile sunt mari și despre părinți plecați și copii lăsați. Pe mulți care îi întrebăm de ce pleci și își lasă copiii, eventual 2-3 în urmă, și mai ales la vârsta cea mai păcătoasă, dacă o pot numi așa, în vârsta adolescenței, așa, după 14-15 anișori, când copiii se strică repede, pentru că au altfel de modele, vor altfel de modele, trebuie îndrumați, trebuie păsuiți, trebuie educați. Ori dacă ni educă strada sau ni educă televizorul sau ni educă liderul de gașcă și noi nu suntem aproape pentru a vedea modificările în conștiința lor, e vai și amar. E vai și amar și de ei, pentru că nu vor crește niște oameni responsabili, vertical, cu valori morale. Și noi ce vom face? După aceea ne trezim că, într-adevăr, muncim undeva, poate câștigăm un pic mai mult, trimitem bani acasă, le facem două orele. În primul rând, unul, nu, că nu suntem alături de ei, și doi, că le trimitem niște bani fără măsură. Nu suntem noi cu măsura în mână să-i vedem cum îi cheltuie, ce se întâmplă, cum dirigează acești bani, ce înseamnă valoarea banului în mintea lui și în mâna lui. Deci, pur și simplu, este ca și cum le-am dat un pistol în mână și încărcat eventual și cu cartușe și fă ceva. Nu îi învățăm nimic. Păi se pot accidenta. Deci, vă spun, dragii mei telespectatori, mare grijă pentru cei care au copiii acasă singuri sau aproape singuri. Mare grijă pentru ei. Pentru că toți, la un moment dat, vom avea de tras de pe urma acestei lejerități care probabil o luăm acum. Știu că este greu. Este foarte greu să fii acasă și să nu-ți găsești un loc de muncă stabil. Știu că este greu, foarte greu, să ai un loc de muncă mai prost plătit. Dar este și mai greu dacă nu ți-ai copiii cu tine. Mai degrabă, dacă mergi în țara aia străină, ia-ți-l și pe el cu tine. Să fie cu tine și sub supravegherea ta și nu undeva departe. Nu este bine nici așa, dar unul din părinți, măcar unul din părinți și cu toată autoritatea părintească să fie acasă, sub supravegherea, la supravegherea copiilor, iar copiii să fie sub supravegherea părintelui. Altfel, nu vom putea crește niște copii responsabili, buni, cu rezultate, nerupți de această, îmbucăți de această societate perfidă, putem să o spunem, plină de nevoi și plină de tot felul de fantasme din astea, care este o societate materialistă, societatea în care trăim. Nu este o societate plină de valori morale înalte. Este greu să clădim în copii valori morale dacă noi nu le avem sau nu ne cultivăm noi.
Și dacă arătăm copiilor că valoarea cea mai importantă este banul, cu orice preț, cu orice scop, cu oricum, chiar dacă este muncit, dar ei se vor simți părăsiți. Am discutat cu copiii care sunt singuri. Sunt părăsiți. Dar chiar fac unii dintre ei o bravadă din asta, cu toate că undeva știu că îi doare că sunt părăsiți. Să avem mare grijă. Este postul Paștelui. Să avem mare grijă de tinerile sufletele ale copiilor noștri. Acestea fiind spuse, dragii mei, nu vreau să vă rețin în a fi așa intransigent, ci doar în a vă spune să ne rugăm la Dumnezeu să fim înțelepți, să ne dea înțelepciune și pace, că toate vin de la Sine. O seară frumoasă vă doresc! La revedere!